Salut și bine v-am regăsit pe canalul meu de YouTube. Astăzi o să ne jucăm Rocket League, un joc care a apărut free pe Epic Games. Nu uitați să apăsați butonul de like și de subscribe dacă mai vreți episoade cu Rocket League. Și aceasta este mașinuța mea, favorabilă mea. Am și acolo o lamă din Fortnite. Și hai să dăm play. Dăm un casual, dăm 1v1. Așa. Așteptăm să ne bage. Joc de pe tastatură, ca să ziceți. Ca să nu ziceți, să ce ăsta, tu de unde joci? Mă rog. Bun. Joc un veteran. Ok. Veteran înseamnă că are level 20. 30, mă scuzați. 30 plus. Da, văd că i-am dat-o. Da, easy. Golurile astea mie nu prea-mi plac, dar na. Hai. Ce să și faci? Pe golurile alea de la depărtare, cu scheme gen... Na. Cu peretele, gen cum e acum. Vin așa. Hai, că m-am încurcat el. Fac așa, opa, l-am încurcat. Mă vin, hop. Asta îmi plac mie. Da, văd că e veteran, dar joacă cam prost. Nu putează. În favoarea noastră. Da. O să încerc să joc cât de bine pot. N-am mai jucat de o săptămână, cred, de Rocket League. O săptămână, doamne, mă scuzați, de vreo 2-3 zile? O zi, două, cam așa, nu mai țin minte. Am ratat aici și o să iau gol, 100%. Da? Da. M-am furat acolo. Și se uită la minuneția lui de gol. Wow, ce gol a dat și el. Mihailo 16, îl cheamă pe el. Bun. Văd că stă african, noi dăm un gol așa easy. Pentru că ne place. Dăm skip. Dar cred că s-a deconectat sau... Nu știu ce face. Uite mă, ce gol îmi dă el, ofoleț. Of. Da. Se uită la minuneția lui de gol. Da. 3-2, hai că e bun. Easy, first touch. Oh, frumos, așa, easy. Ca la carte. Nu joc excepțional, dar pentru mine zic că joc bine. Am început să joc de o săptămână, cred, sau mai puțin. Câteva zile, cred. În niciun caz de săptămână. Câteva zile, vreo 2-3 zile. Am uit pe YouTube la... Și mă gen... Au, ce gole am dat, văleleu! Mă uită youtuberi care joacă Rocket League. Și mă inspiră să joc mai bine. Na, bine, chiar dacă ea poate să se ridice pe pereți, să care mingea după ei în aer, cu boost-ul și toate alea. Nu știu că nu pot să fac alea, dar trebuie să sar acolo. Și aici am Campbellito, da. Am Belito cu tot cu floci. Da, putează. Văd că acum dă skip. Și-a băgat mințele în cap. A văzut cu 5-3. Da, trebuie să sare puțare înainte. Îmi cer scuze dacă se aude space-ul mai tare, dar n-am ce să-i fac. Space mă ajută să văd unde mingea, gen. Vai, i-am pus-o perfect, domnule. I-am pus-o perfect acolo. Am încercat să o scot. Bun. Dăm cu spatele, cu curu, cum ne place nouă, frumos. Ăsta e golul meu frumos. Ia, să vedem aici. Așa, op, m-am cam fraierit. Și după aia, bă, nu se ducea în poartă. Cred. Sau dădea în bară. Nu vine? Vine. Da. Deci uite și tu ce gol îmi dă, doamne. Na, ce să-i faci? Nu dă skip.
Deci el nu dă schimb la golurile astea de ratați. Că n-am cum să zic altceva. Frumos. Mingea se duce fix pe poartă, el nu știe să... Am vrut să fac acolo ceva. Hai repede să luăm boost-ul. O scoatem de pe traiectoria porții, cum s-ar spune. Fraierim acolo puțin. Ne luăm boost-ul din nou. Așteptăm să șuteze. Hop. Easy. Easy, baby. Easy, baby, fără boost. Dacă dădeam cu boost, cred că dădeam peste. Dădeam peste, 100%. 7-4, bun. E bun scorul ăsta. Am mișcat de săptămâni bun. Ăsta se duce în poartă, da? Am băgat-o și eu, am băgat-o și el. Am făcut pase aici. Ia să vedem. Keep this. Am înțeles. Ia-o pe asta, cică. Aia de la început asta e cam bulănos, uite iar. Cred că l-a chemat pe frate să joace, că el nu știe să joace. Cred că e contul lui frate sus și joacă frate sus. Da. Nu știu să vorbesc românește. Hai, cai și tu azi. Ăla-i. Ăla-i tata. Da, m-am căcat pe mine cu prostiile lor de... Da. Facem și noi așa, wow. Ce gol, 7-6, mam, ce... Deci sunt bine că mă alin. Da, așa cum a... Faci bă. Am dat și eu pe poartă, am dat-o la el. Nu s-o sta Africa. S-a trezit. N-am vrut să-i dau gol, că nu-mi place golurile astea de... Am spus mai înainte, de ratați. Uitați așa, op. Dăm așa, op. Să zicem și noi aici. Keep this, na. Să-l ofticăm un pic. Pe nu? Mă, dar de ce star așa? Măcar am venit repede. Op. Ne luăm boost-ul repede. Da, uite-l mă, doamne. Of. Ia să vedem cum a făcut omul meu. I will. Am înțeles. Frumos. Episodul sau să dureze mai mult de 10 minute. Am vrut să fac și ceva acolo, dar n-am reușit. Perfect, easy. Se duce fix în poartă, urăț. Da, uite-mă la el, uite la el. Easy. Mă, dar nu înțeleg de ce mă încurc atâta. Uite și tu ce fac. Deci, uitați-vă și voi. De ce mă încurc atâta? Am emoționat. Dacă se duce în poartă. Uitați-vă aici. Boom! Wow! Dacă nu filmez, sunt foarte prost. Dacă nu filmez, sunt foarte prost. Ce gol am dat, primul meu gol de pe perete, bă. Bine că nici nu-i greu, de pe controller e greu. Aici l-am păcălit iară. Dar nu contează, am câștigat. Yay! Bun. Again, nu mai joc cu tine, bă. Frumos, ce să zic. Deci frumos. Cam atât pentru acest episod. Nu uitați să apăsați butonul de like și de subscribe dacă v-a plăcut. A fost un meci, să zicem, ca lumea. Nu știu. Mie mi-a plăcut.
Nu uitați să apăsați butonul de like și de subscribe dacă mai vreți chat. Eu am fost Heroes, am luat pe numele de la Rocket League, mă rog. Eu am fost Sam Power Samp, MP Samp. Mai știu cum mă cheamă. MP Power Samp. Bun, noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!